Bunica nu avea cultură, nu studiase așa ca noi. Se cultivase în bătătură și la prășit de popușoi. Nu era analfabetă, dar nici școlită nu era. Din Biblia îngălbenită, de multe ori ea ne citea. Mi-o amintesc în nopți de vară, cum se ruga lui Dumnezeu, privind spre stele în grădină și neștiind că sunt și eu. Ea nu luase masterat, nici doctorate n-a luat, însă credea cu fermitate în cel ce lumea a creat. Cum să-i fi spus bunicii mele, ce se ruga spre cer mereu, că bolta cea cu mii de stele nu-i opera lui Dumnezeu. Să fi îndrăznit să-i zici bunicii în noaptea cu parfum de fân, că greierii și licuricii nu l-au pe Dumnezeu stăpân. Nici n-ai fi terminat ideea, știu foarte bine ce îți spun. Bunica mea din clipa aceea te-ar fi privit ca pe un nebun, căci după mintea ei vioaie nimic nu-i fără autor, nici clăi de fân, nici mușuraie, nici simpla urmă de tractor. Să-i fi spus bunicii mele că soarele e ascuns în nor, sau câmpul cel cu floricele există fără creator. Așa erau bătrânii noștri, crezând în Domnul Dumnezeu. Strămoșii au crezut bunicii și mama mea credea și eu. Dar intelectualii lumii, cu diplome la școlini de soi, mai caută și acum dovada că ei se trag din maimuțoi. Ei scurmă harnici prin țărână și caută bucăți de os, prin care vor să demonstreze că nu suntem ai lui Hristos. Noi nu avem credință oarbă, că Domnul ne-a lăsat dovezi în cer, în codri, în mări adânci, în tot ce vezi și tot ce crezi. Scriptura spune cu tărie: poporul pierde în neștiință, dar Dumnezeu dă înțelepciune la cel ce caută în credință. Cei ce se încred doar în știință și în mintea lor s-au înălțat, s-au rătăcit de adevăr și în evoluții s-au încurcat. Dar Domnul are mărturie în munți, în ape, în pământ. Potopul, dinozaurii, toate confirmă scrisul din cuvânt. Aceasta este marea luptă. Vrăjmașul vrea prin rațiuni să ne lipsească de credința ce-o moștenim de la străbuni. Să nu-i lăsați să vă golească de harul ce-l aveți în voi. Rugați-vă să se înmulțească, iar Duhul va veni și voi. Căci Tatăl nostru ne iubește și nu ne lasă lui Satan. Cu harul său ne ocrotește, vrăjmașii se trudesc în van. Pe cei ce pierd credința dreaptă și încep să-și râdă de strămoși, o grea robie îi așteaptă, căci demonii nu sunt miloși. Urcați, urcați în arca sfântă, în casa Domnului Hristos. Biserica pe val plutește, în timp ce lumea merge în jos.